Ceapă. Alo, bună ziua. Alo. Alo. Bă, El Ceapă, tu mai știi, mă, că mi-ai dat țapa aia de 5 lei colo la Peco când n-aveai bani de motorină? Da, mă, da, ești nebun, nu mai știu. Păi mai știi și e frumos ce faci? Nu e frumos, boss. Păi nu că boss cu mine, că vezi că pun băieții pe tine. Care băieți, mă? Îl am pe unul, Bercea, du șef o mistie. Ua! Ce, bă? Bă, nu că bă. Îl am pe unul, Bercea. La secție să ne întâlnim. Unde vrei, mă, să ne întâlnim? Ia, hai. La secție, mă, La secție? La ce secție, mă? La asta, mă, la... din Craiova. Din Craiova? Da, mă, da. Păs mai multe, bă. Bă, asta, mă, la noi aici, la SWAT, la... A, acolo, așa. Lasă. Că trimit băieții după tine. Hai că te las. Hai, mă, Ursul e în cămară. Unde e ursul? în cămară. Ia-l de pulă de la afară. Vorbesc oricine, mă băgă seama cu oricine, pe ăsta mafiotul șmecher, nu vorbesc cu oricine, eu v-am zis că mă fac mafiot și m-am făcut mafiot. Sunt un mafiot, sunt bogat, am bani, am tot ce vreau eu, acum mergem la bancă. Gata, acum îți bagi brațul în portbagaj și vii cu mine la... Au, fut! Futu-ți morții, băti! Au! Vă doare gâtul.